încerc foarte tare să-mi păstrez această discreție pentru că îmi place ca oamenii să vină personal să-mi spună ce mai faci. Urli, nu-mi place. Nu. Ce e cu chestia aia în părul ei, așa? Ce? De ce? Are așa un păr de frumos? De ce și-l acoperă cu turbanul ăla? Nu e ok. Are fața mică și face capul mare. Și... nu am fost doar în postura muzicală să fiu pe locul 2. În viața mea lucrurile s-au desfășurat pe locul 2. Am încercat la 17 ani și am fost refuzată. M-am întors acasă. Am încercat la 20 ceva de ani. Am fost refuzată. De cine? Cred că nu m-am dus foarte pregătită. Tehnica pe care o predau susține foarte mult treaba asta că oricine poate învăța să cânte. Ta-da! Adică e doar o chestiune de disciplină, de educare. Am o piesă pe care am visat-o și pe care a doua zi am scris-o. Te-ai gândit vreodată la capacitatea vocală pe care o ai și ceea ce ești tu, să te duci la un concurs de talente din afară? N-am în plan treaba asta. Mă ispitește treaba asta. Da? Periculos de tare. Am avut o emoție care s-a transformat într-o criză de tetanie la unul dintre concursuri. Bun găsit, dragi prieteni, la un nou episod din podcast TVR Iași. Este finalistă la concursurile de talente, antrenoară de voce, mama Nadiei și a Flaviei. Este și scriitoare. O personalitate cu adevărat complexă astăzi la noi în mini-studio. O cunoaștem pe Andra Botez și trebuie să vă spun că Andra Botez cântă. Cântă în orice moment al zilei. De cum se trezește, cântă la duș, le cântă fetițelor sale. Ne-a cântat și nouă puțin înainte de înregistrare. Bună, Andra, bine ai venit la noi! Bine v-am găsit și tare mă bucur să fim împreună, că tare mi-am dorit. Știi ce fac eu înainte de a avea un invitat? Îl caut pe Google. Așa, e cel mai simplu și banal lucru care poate fi făcut. Și am văzut că ai peste 70.000 de rezultate pe Google, ceea ce cred că este foarte mult. Însă totul este despre voce, este despre muzică, nimic despre scandal. Cum poți să fii un star fără scandal? De ce atâta discreție în viața ta? Atâta calm? Vai, ce bună e întrebarea, pentru că pe mine noi suntem într-un contrast acum, pentru că eu nu sunt cea mai calmă persoană și pentru că nu sunt cea mai liniștită persoană nici în viața de familie, nici în viața de pe scenă și nici în orele de vocal coaching. Dar totuși încerc foarte tare să-mi păstrez această discreție pentru că îmi place ca oamenii să vină personal să-mi spună ce mai faci, ce ai mai făcut. Și cred că e destul de greu să faci lucrul acesta, de nu te lăsa mereu available, dar ține foarte mult de cât de pasionată sunt de viața de familie și de intimitatea pe care vreau să o păstrez la orele mele și de intimitatea pe care vreau să o păstrez cu trupa mea. Și atunci când ies, cumva să fie rezultatul la ceea ce s-a păstrat acolo în discreție. Dar să știi că am să fac și eu treaba asta și am să mă caut și eu pe Google. Că m-ai făcut curioasă. Să știi că s-ar putea să-ți placă ce găsești. Da, chiar da, s-ar putea să-ți placă ce găsești despre tine pe Google. Foarte rar se întâmplă ca despre o persoană să se spună atâta lucruri bune și să se refere la supremul talent pe care tu l-ai, pentru că tu până la urmă ai fost binecuvântată cu voce. Da. Spune-mi despre asta. Ai cântat, știu că e o întrebare aparent recurentă și banală, știi? Când ai descoperit că ai acest talent? Nu știu dacă aș vrea să pun problema așa. Da. Când ai simțit că asta e misiunea ta în viață? Aș întreba mai degrabă. Știi că de foarte multe ori m-am întâlnit cu subiectul acesta, pentru că este unul dintre subiectele cele mai întâlnite, mai ales în concursuri și mai ales în cadrele muzicale în care toată lumea se așteaptă ca de undeva să vină ceea ce dai și trebuie să vină dintr-o sursă anume. Și mi-am dat seama că acest cuvânt, talent, s-a transformat într-o omonimie. Și sunt cam trei feluri de talent acum, cel puțin în contextul nostru românesc.
se consideră persoana respectivă că este talentată pentru că face parte dintr-o familie care cântă. Cum exact. Eu provin dintr-o familie în care amândoi părinții cântă. Și mama și tata mereu au fost cu chitara în mână, mama cu vocea, tata cu chitara. E clar că ești talentată pentru că ai făcut liceul de artă. Deși nu am făcut tot timpul până în clasa a 12-a, am făcut doar primele 5 clase, după care am vrut la școala din fața blocului. Și apoi am vrut facultatea de sociologie și abia apoi conservator. Se consideră persoană talentată, apoi cealaltă categorie, când pur și simplu it's pouring. Dumnezeu ți-a dat atât de mult, ți-a dat, Doamne, mie nu mi-a dat atât de mult Dumnezeu, mi-a dat mai puțin și am făcut și eu ce am putut. Și este tot în categoria de talent. Este tot la fel categoria de talent. Păi tu ai foarte multă experiență, de asta probabil că tu ai ajuns să cânți așa. Experiența cântatului mult pe scenă te-a determinat să devii foarte sigură pe tine și asta ține de talent. Și a treia categorie de talent, care se folosește același cuvânt în orice context, ești foarte talentată, nu știu cum reușești să treci așa de la un gen muzical la altul sau transmiți atât de multă energie și mi se face pielea de găină atunci când cânți. Mi se pare că transmiți o sensibilitate aparte. Ești foarte talentată. Și cumva categoriile astea parcă nu știi cum să le împarți. Nu știi în care să spui că ești, parcă ți-ai dorit să fii în fiecare categorie și în acea categorie în care oamenii cred că nu ai făcut nimic, pur și simplu ai, dar vrei să fii și în categoria aceea în care vrei să le explici oamenilor, noi chiar am muncit pentru asta și a fost o disciplină. Deci tu mereu ai creat această reacție. Wow, Wanderha, ce da. Talentată ești, da. Ce voce ai. Da, noi. Dar ți s-a spus, nu știu, o dată în viață. Mm-hmm. Dom'le, pe mine nu m-a impresionat. Da. Ți da. S-a spus? Mie mi s-a spus treaba asta și asta mi s-a întâmplat chiar la concursul acesta televizat în care știi ceva, dar nu mai pot, nu te mai suport. Deci acolo mi-am dat seama că nu pot să fiu pe placul tuturor. Dar care și era am contextul? Citit comentariile de la momentele televizate. A, dar tu chiar citești comentariile? Păi asta a fost greșeala. Nu, serios, adică asta e chiar o greșeală fatală, să te duci să citești comentariile oamenilor. God. Ce spune omul la și pavăza ecranului, da, și poate fi... Este la distanță de un buton, ar putea să schimbe, practic, la momentul meu și să meargă mai departe. Dar a ținut dar să a ținut stea neapărat. Acolo și să-ți spună că, domnule, m-am săturat de tine, nu-mi place de tine. Urli, nu-mi place. Nu, ce e cu chestia aia în părul ei, așa, ce, de ce, are așa un păr de frumos, de ce și-l acoperă cu turbanul ăla, nu e ok, are fața mică și face capul mare și, deci totul atât de... Te-ai gândit la comentariul acela răutăcios mult timp? Nu, m-au marcat, pentru că nu erau doar câteva, erau foarte multe comentarii și am zis, wow... Eu obișnuită în contextul meu aici, liniștit, siguranța în siguranța aici. Mea aici. Exact. Deodată m-am trezit om public care are acum două categorii de oameni. Categoria de oameni care mă plac și categoria de oameni care nu. Nu. Și a fost cumva un fel de maturitate pe care a trebuit să o instalez în mintea și în inima mea și să înțeleg că nu este doar despre talent, nu este doar despre frumusețe, nu este doar despre atitudine, este despre acceptare și despre a fi la un moment dat pe o linie de plutire în care să nu cauți nici ceea ce este sub, nici ceea ce este peste. Trebuie să încerci să ții un echilibru. Cât de, nu știu, dură a fost această lecție a locului 2? E foarte interesant că, știi că noi chiar vorbeam înainte, eu m-am obișnuit deja cu ideea, pentru că nu am fost doar în postura muzicală să fiu pe locul 2. În viața mea lucrurile s-au desfășurat pe locul 2, pentru că e foarte interesant. Alergarea noastră este că te țintă să fii primul. Și, de fapt, alergarea este către trofeu, dar nu este către ceva care vrei să înveți de acolo. Și cred că învățătura mea de a fi pe locul 2 a fost nu să mă mulțumesc cu trofeul și să termin capitolul ăla,
ci să merg mai departe și să sap, să văd ce se întâmplă sau ce s-a întâmplat sau ce se va întâmpla în urma ceea ce am întâmpinat. Dar cât timp după acel context au fost reverberațiile? Și nu mă refer la ceilalți, mă refer pentru tine personal. Foarte mult. Cât timp ți-a luat să diseci tot ce s-a întâmplat acolo? Oricum concursul s-a desfășurat pe o perioadă mult mai lungă de timp decât s-a desfășurat public. De asta cumva am avut timp să diger până la momentul difuzării. Și am putut să mă obișnuiesc cu ideea de acceptare și neacceptare gradual. Și atunci am înțeles matur și alături de soțul meu că nu poți fi întotdeauna pe placul tuturor. Nu poți fi întotdeauna top. Nu poți fi întotdeauna ceea ce îți dorești sau ceea ce ți-ai plănuit tu, ți-ai făcut tu cărțile de acasă și să zici că eu am să fac asta, asta, asta. De multe ori nu se potrivește. Și cumva m-am învățat să înțeleg că a fi luat prin surprindere e și bine. Și chiar dacă m-au luat prin surprindere culori mai închise, s-au deschis pe parcurs, pentru că culorile alea închise, la un moment dat, le-am găsit și de unde au plecat. De la ce anume. S-au închis pe parcurs, nu le-am închis noi. De asta, nu știu, poate sunt un pic prea metaforică, dar mi se pare că viața asta nu e atât de fiecare dată roz. E bine să mai avem și alte pete de culoare în viața noastră, ca după aia să culegem și să mai combinăm, pentru că așa s-au făcut și lilaurile și și blă, nu doar albastru. Andra, poți să fii pe piața muzicală din România, sus, foarte sus, locuind în Iași? Da. Dar avem atât de multe posibilități. Eu, apropo de ce vorbeam și noi, că perioada de pandemie ne-a învățat să înțelegem foarte multe aspecte și ne-a învățat să ne descurcăm în cele mai dificile momente, care nu ne-am imaginat nimeni. Am citit probabil cărți sau am văzut filme, dar nu ne-am imaginat vreodată că vom trăi pe pielea noastră așa ceva. Și cred că Iașiul cel puțin a devenit un oraș foarte ofertant. Eu mi-am stabilit așa un motto de ceva timp. Iași cântă. Mm-hmm. Iași ascultă. Mm-hmm. Iași zâmbește. Iași citește. Pentru că e o invitație și cred că Iașiul s-a autoinvitat și a ajuns în postura asta în care oferă foarte multe oportunități. Eu cred că e doar o chestiune de adaptare și cred că Iașiul poate să răzbească în România, inclusiv în partea de muzică. Dar ai fost tentată? Sau, nu știu, ai avut această sugestie? Fată, mută-te la București, da, nu ai cum să faci performanță de la Iași. Adică... Așa este, eu am încercat. Am încercat la 17 ani și am fost refuzată. M-am întors acasă. Am încercat la 20 ceva de ani, am fost refuzată. De cine? Cred că nu m-am dus foarte pregătită. Eu țin să cred, nu neapărat că mă auto-învinovățesc. E interesant că nu e vorba întotdeauna că probabil că nu am fost pregătită în sensul de a-ți atrage vina că e din vina ta. Nu am fost pregătită să întâmpin ceea ce era de fapt acolo, cât era de matur în București. Mm-hmm. Pentru că lucrurile se mișcă un pic mai repede în București decât în Iași. Noi suntem mai așezați. Noi ne plac lucrurile un pic mai încet. Și mie îmi place treaba asta, recunosc. Îmi place și agitația de acolo, că am trăit treaba asta fiind vocal coach la una dintre emisiunile muzicale de acolo și stând cam o lună și ceva în mediul de televiziune și în spate, nu mai realizeam că întrece timpul. Uh-huh. Și când am plecat de acolo, mi-am dat seama că eu nu rezist. Personalitatea mea, oricât ar fi ea de agitată și cât aș fi eu de extrovertită, trebuia să fiu extrem de fixată doar pe un singur lucru. Ori eu nu sunt așa, mie îmi place să fac de toate. Eu chiar sunt românul ăla care lasă să știi din fiecare câte puțin. Care e piesa all time favorite? Uh-huh. A ta, nu știu. Uai.
m-ai dus acum exact la vârsta de 3 ani, când mama mea mi-a pus Jean-Michel Jarre. Așa. Și mi-a pus o piesă de m-a cutremurat cu totul, pentru că eu trăind în perioada în care în casa mea se făceau șuete și întâlniri cu diferiți scriitori din zona science fiction chiar, se cânta foarte multă muzică, se vorbea tare și când am ascultat Jean-Michel Jarre prima dată, mi-am creat toate fricile, toate imaginile ever. Și care era piesa? Face parte din albumul ăla de Trilogy. E foarte interesant albumul, dar e o muzică foarte spațială. Și cumva te lasă să îți creezi propriile imagini. Dar de acolo am descoperit mai apoi și Vangelis, care era mult mai pozitiv decât Jean-Michel Jarre. Era la fel de electronic, dar nu atât de dark, ca să zic așa. Și cumva de asta acum old time înseamnă pentru mine că eu m-am întors foarte mult în timp în ultima perioadă. Nu știu, poate e o chestiune de vârstă, nu? Nu știu, ajungem tot în perioada aia, trăim, să zicem. Da, criza, nu știu dacă la femeie este criza vârstei de 40 de ani. Exact. Deci nu, tendința asta de a te duce un pic înapoi. Când la un moment dat m-a întrebat cineva, zic, bă, tu te simți așa de 40? Păi nu, eu mă simt de 20. Nu cred că are legătură cu faptul că odată cu copiii retrăim anumită perioadă, știi, foarte intens. Perioada la care nu ne gândeam. Acum când avem copii foarte mici, retrăim cu ei anumite momente din copilăria. Da, exact, din copilăria noastră. Deci mi se pare imaginea așa de clară, cum pățesc eu cu toată lumea, mă întreabă, de ce îți place așa de tare piesa asta, Bună seara, iubite? Zic, măi, pe mine mă duce foarte tare în momentul meu în care eram singură în sufragerie cu discul cu Loredana Groza și ziceam, bă, eu așa vreau să am părul. Așa, așa un pic, știi? Așa undulat. Dar tu ai cunoscut-o foarte blondă. Bine, ai cunoscut-o foarte bine pe Loredana. Cum e Loredana? Spune-ne și nouă celor care nu o cunoaștem. Este foarte energică, apropo de asta, este foarte creativă. Ne-am lucrat, până să fie atelierul de voce Baiandra Botez, am lucrat prin atelierul de voce by Loredana și am colaborat la distanță, eu aici în Iași, ea în București, promovând tehnica vocală completă cu ajutorul prietenei ei foarte bune, Lucia Ciobotaru. Și intrând în treburile astea mai tehnice, mi-am dat seama că Loredana este o persoană foarte tehnică, deși pare foarte creativă și spontană. Toată această spontaneitate este foarte bine pusă la punct. Și m-a impresionat foarte mult treaba asta și am zis că, uite, trebuie să iau și eu din această culoare a ei. Bine, poate e școala veche, știi? Este. Nu? Da. Se făceau altfel lucrurile. Apropo de timpurile trecute. Acum nu știu cum se întâmplă cu noi artiști. M-am uitat în trending pe YouTube. Nu i-am recunoscut, sincer. Nu i-am recunoscut pe primii 5, de pe primele 5 poziții nu i-am recunoscut. Nu știu cine sunt, nu știu ce cântă. Nu, pentru că noi am trăit într-o altă bază de informare. Pentru noi, revistele, revista Bravo, revista Viva și toate posturile de televiziune care erau atunci ne făceau foarte dependenți de a ne culturaliza, nu de a fi bombardați. Pentru că acum primim din prea multe surse și nu mai știm să filtrăm, nu mai reușim să filtrăm, practic, ce ne place sau ce nu ne place. Suntem bombardați să ne placă neapărat asta, pentru că are foarte multe vizualizări, pentru că este peste tot și atunci îți pui întrebarea, oare mie chiar îmi place? Nu trebuie să-mi placă, dacă are așa de multe vizualizări, înseamnă că asta trebuie să-mi placă. E ciudat, pentru că nu era așa înainte. Dar nu știu dacă ai observat, se ascultă altfel de muzică la noi în Moldova, față de muzica ascultată de cei din București și de ce? Din Ardeal. Sunt curente total diferite. Ai observat lucrul foarte ăsta? Foarte mult am observat. În București e alt, pentru că acolo deci noi radio... Iași nu prea ascultăm manele, domnule. Nu ascultăm manele, nu. Dar n-avem când. N-avem când, pentru că noi nu neapărat că facem foarte multe lucruri, dar noi ne luăm așa de încet cu lucrurile încât nu mai ajungem la faza aia. Dar, deci nu există cafenele, de exemplu, la care să asculți manele sau lăutărească. Asta se întâmplă foarte frecvent în capitală. Sau este trendul acela care vine din Ardeal cu fetele, Vlăduța Lupău, da. Mai este o domnișoară Lobonț. Da, exact. Eu am aflat la orele mele de vocal coaching, că nu știam. De asta zic că e foarte interesant. Noi avem cumva tendința să rămânem în zona respectivă și să tot colorăm partea aia.
Dar când ai de-a face cu persoane de la 16, 17, 18 ani încolo, începi să intri în contact cu muzica aia pe care o știu ei de când s-au născut. Da. Am avut la un moment dat o situație în care îi arătam câteva piese românești și spuneam, dar eu nu știu piesa asta, dar eu nu știu piesa asta. Și zic, măi, stai puțin, atunci când te-ai născut? Păi eu m-am născut în 2005. Ah! Ok! Deci în 2005, da. Deci normal că nu putea să știe foarte bine despre holograf sau despre timpuri noi. Corect. Sau despre compact. Și eu eram atât de entuziasmată. Zic, eu am ascultat discul. Disc? Vă puneam pe bandă. Bandă? Magnetofon? Nu. Și îmi dădeam seama că noi, de fapt, generația noastră, noi știi că noi am trecut cumva gradual de la magnetofon până la CD și până la stick și până la internet și ODC și... Mai de fapt știm foarte multe. Da. Nu, adevărul că am trecut prin foarte multe etape. Da. Da. Dar n-a fost brusc, cum a fost la ei. De la vinil, mi se pare că... la casetă, da. Apoi încet, încet la CD-uri. CD-uri alea mici. Da, da. CD-uri. Și acum suntem și noi cu stick-ul, dar nici măcar stick, dar nici măcar. De cardul. Da, cum... Pe mine m-a speriat ideea faptului că poți să pui două telefoane unul lângă altul și să transferi informații instant. Deci pe mine m-a speriat cumplit treaba asta. Mă, unde dar trăiesc? Dar asta deja e veche, Andra. Și era, zic, Doamne, eu citeam astea în cărțile de Asimov, de... Corect. De science fiction, mi se părea, zic, wow. Ce le cânti fetițelor tale? Cel mai des. Deci le place piesa asta. You are a cruise. Just another cruise. You wanna cruise. E o piesă care mie mi-a apărut pe TikTok. Așa. Și nu se mai termina odată. Ziceam, bă, lansează odată, când nebunesc aici. Și la un moment dat mă prindea și cea mică. Și, dar vreau piesa. Păi nu, nu e gata. Dar vreau, dar nu e gata. Și aflasem de ea undeva prin luna mai și abia în iulie a fost lansată. Le cânt pieselor, le cânt fetelor mele piesele. Și piesele mele, și piesele pe care le mai dar, compun și doamne. Are senzația, Nadia, că toată lumea știe să cânte? Nu, serios, pentru că fica mea, într-o zi, am mers într-o cafenea, cred, și era un pian și spunea, mami, cântă. Și zic, dar mami nu știe să... Mami nu știe să cânte la pian. Mami, cântă! De ce e așa? Și încercam să explic fiicei mele că mama, de fapt, nu este un supererou care știe să facă absolut pe orice. Știi? Și mă gândesc acum, Nadia și Flavia au auzit că tu toată ziua cânti. Și probabil și imaginează, nu știu, că toată lumea cântă ca mami. Eu am trăit așa. Eu am trăit așa, văzând-o pe mama, că ia și ia chitara și cântă, văzându-l pe tata, că, na, cu bas, cu toate astea, ieșeam afară. Toată lumea are un și instrument. Și ce mai cântată, mama? Da, exact. Se uitau la mine, dar nu, măi, n-ai surprins-o tu, mai stai și tu pe acasă, mai ieși atât afară, stai și tu pe acasă să vezi ce frumos cântă mama. Și mie mi se părea absolut normal să cânte toată lumea. Dar tehnica pe care o predau susține foarte mult treaba asta, că oricine poate învăța să cânte. Ta-da! Adică e doar o chestiune de disciplină, de educare și de instalare în memoria mușchilor a unui anumit setting. Dar vreau să spun o chestie, că acum fac discuția despre mine, știi? Da. Sunt la podcastul tău și discutăm despre mine. De când e fica mea, da, am început să cânt. Firește, că îi cântăm copilului, știi? Normal. Eu nu mai cântasem mulți de mult ani, timp. Că nu mă ocup cu cântatul, mă ocup cu vorbitul. Ideea este că după câteva luni, soțul meu a observat și zice, păi, dar tu chiar cânti frumos. Zic, trebuie să faci ceva în direcția asta. Și zic, nu, să știi că am început să cânt și exersând, cântând, propriu zis, mi-am dat seama că am început să cânt mai frumos. Pentru că ai instalat o senzație de care ești sigură. Pentru că e vorba strict de control muscular. Deci, da, exersând poți să cânți. Și cred că, da, oricine poate să cânte. Deci, că eu nu cântam așa cum cânt acum. Da, dacă cum cânt, primul când ai urât. Deci, primul meu album, Andra Hanjuk, pe atunci, lansat în 2004, când îl ascult acum, îl închid. Îți place de tine? Îmi place de mine pentru că știu cum eram și mă accept. Știu că era o vârstă de tranzit. Era o vârstă în care depășeam anumite bariere. Sunt piesele adolescenței și trecere de la adolescență către maturitate, că l-am lansat la 21 de ani și piesele erau compuse undeva de pe la 12, 14, 17
și le-am adunat pe toate din toate sertarele și am zis gata, trebuie să fie într-un singur loc. Și îmi place să mă ascult din perspectiva asta, dar dacă ar fi să mă ascult din perspectivă muzicală, nu! E un album frumos pe care îl dăruiesc tuturor și îl puteți găsi pe internet, apropo de Google. Este un album pe care l-am făcut cu foarte multă dragoste, l-am înregistrat în Baia Mare cu niște oameni foarte faini, dar din punct de vedere tehnic vocal nu știam nimic, nu puteam controla nimic, totul era kinestezic. Deci cântam doar pe emoție, cântam doar ca să transmit, cream doar povestea din text. Bun, dar din legătură muzică, text, da? Muzică. Asculți ce se cântă da. La radio. Unde intri, Roxana? Nu. Păi câtă tehnică crezi că e în spatele acelor melodii? Nu, trebuie, eu unele melodii am senzația că sunt compuse jumătate de oră. Asta e senzația mea. Da, da, acum nu știu dacă am dreptate, că nu sunt. Sunt eu un sunt profan. Eu sunt de acord să compui o piesă într-o jumătate de oră. E fain, că dacă intri prea mult, cum sunt eu acum în postura asta, că nu mai reușesc o dată să lansez albumul ăsta al doilea. Intri prea mult pe piesă, nu? Da. Uh-huh. E fain și lucrul acesta l-am trăit intens alături de minunata Irina Rimes. Uh-huh. În timp ce vorbeam exact așa cum vorbim noi acum, noi două, la un moment dat zice, am simțit că se uită la mine diferit. Și zice, poți să mă aștepți două minute? Da. S-a dus jos la studio, am auzit-o cântând și am venit înapoi. Și a zis, dar ce ai făcut? Am făcut o piesă. E? Și am zis, wow! Și a fost o lecție pentru tine? Da. Da. Ca să nu mai zic că în timpul tuturor repetițiilor, ea mereu avea o agendă și un creion și o vedeam. Și nota. Dar la tine cum e? Trebuie să alineze astrele, să nu fie Mercur retrograd? Am o piesă pe care am visat-o și pe care a doua zi am scris-o. Deci pur și simplu am visat cum dintr-o mașină de scris ieșeau foarte multe foi și am reținut pur și simplu ce scria pe foi și am scris piesa respectivă. Da, a fost șocant cumva. Și e ok piesa. Da, nu, dar mă gândesc. Deci există două modalități. Da. Există două modalități de a scrie piese, de a compune. Da. Cele care îți vin așa divin. Bum. Pe moment. Da. Și cele pe care le cauți, le muncești. Da, le muncești pentru că la un moment dat ajungi într-un punct în care zici, ok, unde mă duc? Mm-hmm. În ce punct? Am compus acum pentru al doilea album o piesă și la un moment dat nu mai știam unde mă duc. Și aici aveam nevoie de foarte mult de soțul meu. Soțul meu este mult mai logic. Cunoștințele lui muzicale sunt mult mai mature decât ale mele și gândirea lui este mai de producing decât de solist vocal. Solistul vocal la un moment dat ajunge să se limiteze la emoție. Și e faină emoția până ajungem în punctul ăla în care zici, unde eu dinamic acum, nu mai știu unde să mă duc. Vrei să explodeze piesa la un moment dat și simți că trebuie să fie ceva mai matur. Și atunci eu creez un echilibru foarte bun din punctul ăsta de vedere cu soțul meu. De foarte multe ori el m-a ajutat din punctul ăsta să zică, ok, uite, acum iau chitara și uite, tu te-ai dus în acordul ăsta, acum, ok, poți să te duci aici. Deci tu ai o relație foarte bună cu soțul tău. Ai o familie... Nu știu ce m-aș face. Nu, serios, deci tot timpul am admirat la voi. Sunteți foarte îndrăgostiți, da. Foarte uniți, da, o nu, familie doamne. Foarte perfectă, aș putea spune. Mm-hmm. Păi și atunci de unde faci piese? Dacă nu plângi, nu suferi, nu te părăsește, da. Nu te înșală. Mm-hmm. Nu, serios. Da, corect, că toată muzica bună e din depresie. Da. Păi tu nu ești niciodată în depresie. Pentru că eu și soțul meu avem alte valori. Avem alte principii. Noi suntem îndrăgostiți de Dumnezeu și credem că Dumnezeu ne-a creat din toate punctele de vedere și Dumnezeu ne-a unit. Fure audiența, Andra, pentru că eu mi-am pregătit aici foarte multe întrebări, n-am apucat să adresez niciuna. Nu știu, serios, și acum mă uitam pe întrebările pe care le-am pus, dar uite o întrebare bună. Uh-huh. Cum ai puterea ca în 10 secunde să faci pielea de găină tuturor? Cum e să ai puterea asta? Dar nu e a mea puterea asta. Mulți cred că pot să învețe să aibă puterea asta. Uh-huh. Mulți se duc la tot felul de cursuri de manipulare, de control, de... Na. Sunt artiști care fac asta. Da, sunt persoane care fac treaba asta. Sau citesc foarte mult despre mindset, despre
cum să fie o persoană publică și cum să... Persoana publică e persoana publică, persoana de acasă e persoana de acasă. Persoana din social media e social media și așa mai departe. Puterea asta cred că stă foarte mult în faptul că sunt sinceră și niciodată nu m-am pregătit să fiu într-un fel pe scenă. Am fost foarte plăcut surprinsă de unul din comentariile pe care le-am primit acum recent. Și mi-a zis, îmi place atât de mult de Andra că se îmbracă atât de obișnuit. Asta s-a întâmplat acum la festivalul la care am cântat. La festivalul Străzile Pușneanu. Da. Te-am văzut, te-am urmărit pe online. Da. Da. Și toată lumea a spus... Era într-un costum negru. Nu, aveam o pereche de blugi albi. A, nu. Și o bluză și un sacou negru. Exact, un sacou negru, da. Și... N-ai costume de scenă? Nu. Cu ciorap plas? Nu, eu uite, rochia asta, de exemplu, eu am purtat-o, știi, la un concert, știi? Da, dar e și... ca tine rochia. Uite, și la concursul televizat, până în multe faze au fost hainele mele. Pentru că le-au plăcut lor stilul de îmbrăcăminte și au zis, e foarte ok. Pe tine te-a bucurat chestia asta sau voiai oarecum să... Nu, a fost o confirmare a faptului că ceea ce sunt e ok, e în regulă. Înseamnă că nu trebuie să mă transform în ceva anume. Dar te compari cu vreun artist din România? Mai ajungi la un moment dat, știi? Dar cu să cine ai te compari? Niște ținte. În România? În România nu, încă nu mi-am găsit așa pe cineva foarte, pentru că îi cunosc. Uh-huh. Îi cunosc pe mulți. Și, bine, acum nu vă faceți ideea asta că ne cunoaștem în sensul că, mamă, bem cafea împreună zi de zi. Dar trăind în generația asta în care i-am văzut pe fiecare cum au ajuns în punctul ăsta, e ca și cum îi cunoaște, sincer. Uh-huh. Îmi permit să spun treaba asta pentru că am văzut evoluția fiecare dintre noi, nu doar cei din muzică. Și cumva... Mă uit la fiecare dintr-o cu totuși tot o altă perspectivă, știi? Adică nu ideea asta că trebuie să ai un ideal. Uite, eu așa vreau să ajung. Erai comparată cu Aura Urzicianu. Deci, fost pentru mine, wow! Deci asta ți-a plăcut mult. Asta mi-a plăcut foarte tare. Adică eu am ascultat-o pe Aura Urzicianu și era în mintea mea, Dumnezeule mare, dar eu am să ajung în viața mea să cânt ca femeia asta. Și pentru mine Aura Urzicianu este un reper extraordinar, cum este și Anca Parghel și așa mai departe. Pentru că sunt foarte apropiate de genul muzical la care am ajuns. Pentru că atunci când am ascultat-o prima dată pe Aura Urzicianu, nu am înțeles nimic. Absolut nimic. La vremea respectivă, deci mi-a trebuie pus un mama... background, da, ca să poți să înțelegi exact ce cântă. Deci eu reușeam să imit auditiv ce făcea ea. Corect. Dar nu reușeam să înțeleg pe deplin cum a ajuns ea acolo, singură, să facă treaba asta. Mie mi-era ușor să imit, pentru că aveam de unde îmi lua reper. Dar nu puteam să-mi imaginez reperele ei. Și abia după aia, în timp, am aflat că ea a avut de-a face cu Duke Ellington, că ea a avut de-a face cu America, un cu totul și cu totul alt context care nu avea legătură cu genul muzical de jazz. Te-ai gândit vreodată la capacitatea vocală pe care o ai și ceea ce ești tu, să te duci la un concurs de talente din afară? Am în plan treaba asta. Mă ispitește treaba asta. Da. Periculos de tare. Dar în același timp am nevoie de, știi, de maturitatea aia, pentru că e un alt context acolo. Dar nu aștepta prea mult. Nu aștept. Nu, mai sau. Fiecare dintre noi ne-am uitat ce se întâmplă acolo. La reacția publicului. La cum se întâmplă lucrurile și un pic la alt nivel. Este. Trebuie să fii foarte bine pregătit din toate punctele de vedere. Te simți pregătită? Mă simt pregătită, adică pentru că am cu ce să compar. Am trăit o anumită presiune foarte mare și am înțeles nivelul la care trebuie să fiu de matură, dar în același timp sunt deschisă să înțeleg că acolo este mai diferit decât este aici. Cu siguranță lucrurile care sunt tratate în București și în țară, la nivelul nostru, e cu mult mai puțin decât este în alt context. De asta sunt deschisă să primesc o altfel de presiune. Dar ca să pot să fiu sigură că primesc pe deplin, am nevoie de timp ca să înțeleg. Că altfel m-aș duce prea sigură pe mine că ar fi la fel ca aici. Și cu siguranță nu este la fel ca aici. Pare, pentru că ceea ce vedem la TV e un șablon, dar ce este în spate e total diferit. Pe mine asta m-a surprins cel mai tare, de fapt.
că noi avem tendința asta să credem că totul s-a făcut pac, foarte rapid. Dar în spate era o echipă de 200 de oameni care făceau liniște la ora 9 punct. Și pe mine asta m-a surprins foarte tare, lucru care în afară e ceva normal. Pe mine m-a surprins că e în România. Dar în afară este profesionalismul acesta, începând de la punctualitate, este absolut basic. Ce ai fi făcut cu 100 de mii de euro? Mi-aș fi luat un apartament. Ah, deci o... Da, ai deja un apartament. Mi-aș fi luat un apartament. Cu siguranță mi-aș mai fi luat un microfon, că îmi place tare mult microfonul ăsta pe care l-am. Și înțeleg că e foarte scump. Da. Dar ce faci cu un microfon foarte... Cât costă? Ia spune. Microfonul ăsta, din ce mi-a zis soțul meu, având în vedere că sunt două microfoane într-unul, cumva ajunge la aproape 3.000 de euro. Pe care îl folosești la atelierul de voce, nu? La evenimentele mele. Deci te duci cu microfonul tău. Da. Mă simt foarte safe cu el. Îl cunosc. Toți artiștii fac așa, nu? Cum, tu te duci că da. Da? Mulți artiști au microfonul lor. Chestia asta nu știam. Fiecare Beyonce, cu microfonul lui. Cel puțin și tot așa, au ei reglajul lor, au... Chiar, apropo de Beyonce, ea are sunetistul ei special numai pentru vocea ei. Trupa e trupă, dar vocea ei e vocea ei. Și mi se pare profi treaba asta, că vrei tu anumite lucruri pe care vrei să le redai într-un anumit fel. Și atunci ai nevoie de... Dar e fain. Clar că microfoanele sunt diferite, da? Da. Aveai și un curs la un moment dat. Mm-hmm. Cum cântăm la microfon? Da, este foarte important, pentru că un microfon de vorbire e diferit de cel de cântat. Un microfon de cântat e diferit față de un microfon pe care poți să-l ai de început. De exemplu, eu sugerez la toți să înceapă cu un SM58. Este cel mai rezistent microfon. Pentru toate genurile muzicale este foarte, foarte bun. Și chiar era și o glumă. Îl arunci la 58 de metri și încă mai funcționează. E super. Dar la un moment dat începi să înțelegi vocea ta, începi să intri în foarte deep și vrei anumite frecvențe de la vocea ta. Și atunci apelezi la anumit microfon care știi că poate să-ți redea asta. Eu l-am găsit pe acesta, pe combinația asta de Sennheiser cu DPA și e foarte fain. E super. Deci l-am de 8 ani și e genial. Asculți manele? Ai ascultat vreodată? Nu de plăcere, de curiozitate. Da. Ce mane ai ascultat? Eu am prins perioada cu Adrian Copilul Miune când cânta la casa... O viața mea. Da, eu am prins perioada. Și aș da zile de la mine. Exact. Dar de acolo n-am mai cercetat. Mai evoluat. Deci eu am trăit acasă cu Romica Puceanu, cu Gabi Lungă, deja mă duc în altă. Da, e altă zonă, nu mă fura. Eu te întreb de Adi Minune, da. Salam e mai apropiat. Da. Da, noi n-am prins. Noi n-am prins. Nu, l-am prins pe Adi Minune, pe Vali Vigelie, exact. Ce mai prins? LA, ochii tăi. Mai ții minte ochii tăi? Dar n-ai cum. Nu, chiar n-ai cum. Când ești prin clasa 6-a, 7-a și te duci la un Bayram, cum la spuneam Bayram, noi dar atunci. Nu, acum ai senzația de a priori când... Oh my God, nu? Da. Dar ai cântat vreodată o manea? Nu, și nu. A venit nanul meu așa acasă și a zis, ce muzică noi ascultam, Sting? Ce e asta? Vă pun eu o bandă. Și mi-a pus o piesă. Deci nu știu decât refrenul. Ceva cu frate, frățiorul meu. Aha. Și eram... Pentru că eu nu mai auzisem așa ceva acasă la mine. El era atât de încântat că o dat la maxim. Știi, a dat muzica la maxim. Boxele noastre nu erau obișnuite cu frecvențele alea. Și noi am acceptat. Noi am stat așa pe canapea și îl vedeam pe el că era atât de entuziasmat. Uite, asta e muzica, măi. Mă nebunești cu muzica în engleză, cu asta, română. Și aia a fost singura piesă care pe mine m-a marcat și am zis că, bă, eu asta cred că n-am să uit niciodată, că a fost impactul așa de puternic. Când ai scris prima carte de povești pentru fetele tale? Exact în perioada cea mai interesantă a fetiței mele, Flavia, vârsta de 2 ani, care sunt foarte multe tantrumuri. Cunosc, exact, foarte trăiesc. Multe frici.
de insecte, de întuneric, de abandon, de singurătate, de orice. Și atunci am transformat aceste frici în povești frumoase. Am vrut foarte mult să facem din experiența Flaviei mai puțin plăcută într-o experiență mai frumoasă, mai colorată. Și de aici și poeziile cu țânțarii bâz-bâz-bâz, pentru că eu plecam la evenimente și am asociat că ei nu-i prea plac țânțarii, am asociat, păi da, uite cum se duce mama și cântă noaptea. Așa, țânțarii, ei cântă noaptea. Și s-au împrietenit cu muștele și cu greierii, care au mai mult creier. Și despre cioară, care își dorește foarte mult să devină o soprană. Și tot felul de situații care pentru noi avem senzația asta că noi nu, că e urât, că e, că nu, că ai pișcă. Inventat vreodată cântecele de copii pentru ele? Da. A fost momentul ăsta de alint sub formă muzicală și e foarte fain. Dar ele îți moștenesc talentul? Eu zic că da. Mm-hmm. Nu neapărat că le-am obligat să facă treaba asta, tu trebuie să cânti că mama cântă. Mm-hmm. Nu pentru că... Dar ai există vrea o... să cânte? Aș vrea să cânte pentru că e o modalitate de exteriorizare a emoțiilor. Mm-hmm. Eu am nevoie de concerte pentru că acumulez în timpul săptămânii o grămadă de stări și când ajung la eveniment, acolo e momentul de descărcare. Și aș da emoții, asta ca sugestie. Ai emoții... Înainte de cântat? Da. Dar cum? Dar ai emoții bune sau emoțiile acelea care te gâtuie? Am avut o emoție care s-a transformat într-o criză de tetanie la unul dintre concursuri. Pentru că nu m-am așteptat să mă bombardeze atât de tare tot ce era acolo. Uh-huh. Și a trebuit cam în foarte scurt timp să mă deblochez muscular și a trebuit să apelez la tehnică, să pot să încep să cânt corect. În continuare... Pentru că sunt o persoană cu lipsă mare de fier, pentru că sunt o persoană anemică, emoțiile se pot duce în muscular, în zona aceea. Și atunci trebuie să am mereu grijă. Dacă mă vedeți cu... Kitul de prim ajutor. Iandra, care a avut puține emoții. De asta, cumva, treaba asta cu emoțiile știu că are foarte mult de a face cu modul în care eu mă implic. Eu mă implic 100% în orice. Eu nu știu să mă dozez. Nu știu, adică la mine eu sunt 100% acolo. Nu știu niciodată să-mi păstrez o anumită doză, lasă că aici trebuie să am eu grijă să nu dau chiar tot. Nu! Tot! Dar când spun tot, nu spun că dau tot ce e mai bun. Dau tot ce este nevoie în momentul ăla. În sensul că știu că dacă momentul ăla este foarte bun, este foarte posibil să trebuiască un bis. Și atunci știu că trebuie să am grijă să nu dau acel tot care să mă istovească. Dar, într-adevăr, emoțiile mele sunt mari înainte de a intra într-un eveniment. Sunt. Pentru că știu că fiecare eveniment nu poate fi comparat cu niciun altul. Facem așa o recapitulare. Hai de mine. Ți-am discutat... Că ești obișnuită să fii pe locul 2. Da, e ok, Doamne, dar e foarte bine. Că ți-ai fi luat E mai liniștitor. Depinde din ce punct de vedere. Că ți-ai fi luat cu 100.000 de euro un apartament, dar nu-i bai, că oricum ai casa ta, deci e ok. Că o să mergi la o mare competiție de talente, nu se știe când, o să mergi, o să bifezi și asta. Să văd și eu cum e acolo. Și că... ai ascultat manele, dar de fapt nu sunt chiar manele, nu, de fapt... Ca să nu jignești pe nimeni, nu erau de fapt chiar manele. Da, nu știu, că eu urmăresc din foarte mult din punct de vedere tehnic-vocal, de asta. De asta eu nu pot să ascult, acum am ajuns și în faza asta, nu pot să ascult manelele din punctul ăsta de vedere al... Și nici toată muzica nu pot să o ascult acum. Sunt foarte preocupată să văd de ce setting e acolo, de ce a folosit mai mult metal, a folosit distortion, unde s-a dus acolo, acolo a pus suport. Deci involuntar eu tot tratez tehnic. Ți s-a mai spus că gândești prea mult? Da. Da, ești prea în profunzime, da.
Da, nu te știu, duci prea deep. Te duci prea mai deep, concret. Exact. Fii și tu mai n-ai văzut cât am vorbit? Da, fii mai superficială, mai frivolă. De fapt, asta se cere acum în România. N-ai văzut că am vorbit aici, mi-am dat totul din casă. Andra, eu oricum multe lucruri eu le știam deja, dar îți mulțumesc acum că le-ai... sunt publice. Da, acum le-ai împărtășit cu toată lumea. Îți dai seama câte reels-uri voi face eu cu ce ai spus astăzi? Da. Andra, una peste alta, eu îți mulțumesc tare mult că ai venit la noi și că ne-ai împărtășit. Tu știi, eu am impresia că e noapte, nu știu de ce. Ei. E atmosfera intimă creată de noi. Îți mulțumesc tare mult că ai venit și că ne-ai împărtășit și sper să ne mai vedem. Da, sigur. După toate lucrurile alea aici magice stau, pe care și... le faci. Ea și ascultă, ea și cântă, ea și vorbește, ea și spune tot. Dragi prieteni, ne despărțim pentru moment, până data viitoare, cu noi invitați, la fel de fantastici. Pe curând! La revedere!